oare? Da. Cum ți se pare? Și acum îl mâncăm. Ia și gust. Să gustăm? Da. Nu, fii atent. Ia să E gustăm. ca un meu ăsta. E ca un Meu. meu? Tu nu vezi că e așa rotund? Ah, da, tu, mami, nu rotund. Cum, e romb? Lomb. Romb. Nu, hai să gustăm. Adică Gustăm? e ca un meu. Ești pregătit? Da. Vai de mine, ce bunătate. Ia uite. Ce bun e? Delicios. Ia să vadă și mami. Ia. Hai să mâncăm și aia, vei? Care? Aia. Zic, dacă vă place, să urmăriți Dacă canalul vă meu. place și urmăriți canalul meu. O să mai postez rețete. O să mai plătești rețete. Ui, Așa, așa cum spune-le. Vă pup. vă pup. Sper să faceți rețeta mea. Păi și faci rețeta mea. Fură tu și mănâncă. Păi mă butolec. Și trebuie să te ajut eu? Dacă uit ce de mie. Așa, să o iau aici și să tai așa? Așa? Da. Nu ia cu furculița. Așa. Și aia o duc. Împărțim. Te iubesc. Nu vezi? Da. Mult? Da. Un pic.